Bună ziua, stimați telespectatori, bine ați venit la o nouă emisiune, Viața la Țară. Suntem la țară, într-un loc minunat, între Sân Mihai și Chinceș, între două localități pitorești, care ar ține așa după cum stăm noi aici, de Valea Beicii. Am onoarea și plăcerea să discut din nou cu Maria Crișan, de la Sân Mihai. Maria Crișan este un prestigios poet, rapsod, cântăreț și, într-un cuvânt, un mare artist local. Acum, în ultimii ani, și dumneavoastră, telespectatorii, ați avut ocazia să o vedeți pe Maria Bucin Crișan în anumite ipostaze artistice. Mai ales îmi amintesc că de câțiva ani s-a făcut o sărbătoare fiii satului, când s-au întors toți cei plecați. 700 de ani s-au împlinit de la prima testare documentară a Mihaiului. De la testarea documentară, da. Și atunci Maria Crișan a fost în prim plan, de ei și cu organizarea, dar și cu programul artistic. Altădată am fost la sărbătorile de peste an, cum e la Paști, când sunt sărbători tradiționale, ținând de aspectele de muncă și de sărbătoare din tradiția poporului nostru, altădată la colindat, la Crăciun, altădată la manifestările organizate de Muzeul Etnografic din Reghin, altădată am întâlnit-o la Timișoara, la Muzeul Satului Bănățean. Și chiar aici prezentăm o legătură întreagă de colaborări care dumneiei le-au avut cu publicațiile din zona Carașului și a Timișului. Iată chiar o revistă, Vatra Cărășană, Vatra Carașului, în care dumneiei au colaborat, dar cel mai interesant lucru a fost pentru mine, care am văzut-o și am văzut pe semenii, pe prietenii dumneiei de acolo, care mulți dintre ei acum nici nu mai sunt. Acolo, în zona Timișului, erau foarte mulți rapsoți și poeți populari, pentru că acolo se utilizează acel grai, adică scriu în grai, cântă în grai, graiul tradițional de acolo, un grai minunat, cum e și graiul nostru și cum e și graiul lui Maria Bucin Crișan. Mulțumesc frumos, doamna Maria, că iacă aici, în hotarul satului, într-o zi de vară, ne întâlnim să povestim. Chiar în spate avem o cruce monumentală făcută de Sile, de Vasile Crișan, care e un mare, mare artist și care... Ficiorul meu. E ficiorul lui Maria. Mulțumesc frumos că m-ai primit aici. Și eu vă mulțumesc că ați venit, că vă spun ceva. Eu am ce am și eu dar din la Dumnezeu și ne-am desfășurat activitatea cum am putut eu și cum am știut, dar dacă nimeni nu mă lua în seamă, eu rămâneam aici o anonimă, nu mă știa nimeni de mine. Aia e exact ca locul. Ia bă, pământul ăsta e cu atâta frumusețe pe el și cu atâta bogăție. Dacă n-ar fi oameni ca să observe treburile astea, n-ar plăti nimic. Nu, așa e și omul. Dacă nu te bagă nimeni în seamă. Dacă nu... De-aia zice că trebuie să fii om între oameni. Degeaba ești singur. Nu poți să trăiești fericirea singur. Nu? Da. Pentru asta eu mulțumesc la mulți, că mulți ne-au stat în ajutorul meu, adică au văzut și omul din mine. Au văzut omul din mine și nu m-a lăsat de la mână.
Prima a fost doamna Sorina Vloș, care a fost directoare la Casa de Cultură a Tineretului. După aia a fost doamna Maria Borzan, care a fost directoare la muzeu. Și m-a luat cumva așa, cum s-ar zice în termenii noștri de la sat, în sub aripă. M-a luat sub aripă și m-a dus și m-a adus pe la festivalul. Numai la Timișoara am umblat de 15 ani. De 15 ore ai fost acolo. La Timișoara. Și la alte festivaluri și la alte manifestări. Și am acolo în jur de 100 de diplome care s-au dat de la festivaluri unde s-au dat diplome. Dar de la multe manifestări unde nu, cred că am trecut și de 50, de 70 de locuri unde am fost, unde nu s-au dat diplome. Și așa că, cum să zic, m-a pus cumva în evidență și eu mi-am dat toată silința și am, că eu de poezie mă știu de mică, din clasa 6 am luat premiu întâi la un concurs de poezie când a murit Stalin. Și după aia tot am scris chiuturi, am scris proverbe, zicători, la nunți, la cântări de mort, la mormântări aici am multe, la mormântări, că oamenii dacă au băgat de seamă că eu știu să fac așa ceva, mă ruga să le fac. Fișorul meu Silezu zicea, mamică mea, dar știi ce faci, adaugi în cazul oamenilor, că așa plâng după ce când citește popa poezia dumitale. Mă copile, dacă ei mă rogă, da, înseamnă că vreau, ei vreau să le adaug în cadru. Ei mă rogă. Un omagiu nou. Da, omagiu și oamenii să, adică le place, le pare bine că cineva o scris ceva despre ei, că bineînțeles, toți oamenii nu avem numai părți bune. Nici eu nu am numai părți bune. Fiecare mea avem și printre bune, avem și rele, dar eu am scos în evidență partea bună a omului. Realizările, felul lui de așa, și atunci, sigur că se bucură. Asta ar trebui să faci în tăța. Asta înseamnă dragoste față de oameni. Da. Din cauza că, uite, că întâlnim atâta răutate în lumea asta. Da. Și dacă noi nu avem dragoste, adică răutatea cum? Vorbim de unul, dar găsim numai părțile rale. Îi cătăm numai părțile rale, numai unii rău. Niciodată nu ne uităm, mă, omul ăsta are și părți bune. Și să începem cu părțile bune. Da. Nu, aici ai între bine și rău. Dar să știți că partea bună a lucrurilor din viața unui om la vreme mult cât am cunoscut deocamdată, dacă am ajuns la anii ăștia, eu am prins a cunoaște oameni. Să știți că nu depășește partea prostă a omului, că fiecare avem și părți rele, da, dar nu depășește că fiecare om are ceva bun în el și în sufletul lui și în inima lui. Și Dumnezeu a pus ceva bun în fiecare. În fiecare a pus ceva. Dacă nu un fel, altul, dacă nu altul, altul. Și pe fiecare ne-a înzestrat Dumnezeu cu ceva și noi nu trebuie să neglijăm pe nimeni. Care, noi care avem un cuvânt de spus, nu trebuie, trebuie să-i scoatem partea bună a omului care de fapt depășește pe partea proastă. Asta ar trebui, așa ar trebui să procedăm, dar uite că din păcate nu se procedează așa și dacă nu se procedează așa și dacă nu se lucră cu dragoste dintre om și om, da, atunci se ajunge la război, uite că e aproape de noi războiul. Da. Și să știți că acolo în război ăla se bat frață. Da. Din cauza că ei vorbesc aceeași limbă, au aceeași religie, n-ar avea nimic de împărțit. Să știți că mie năcaz și văd că orice om care moare, că mă și am destule și ne-am dat din sufletul meu pentru fiecare ce o trebuie să dau. Dar oricare om, dar și el cum ar fi, după oricare om când s-a dus din sat, s-a dus dintre oameni, o părăsit lumea asta, rămâne un gol foarte mare. Chiar și unul care are patima beutului, chiar și unul care are alte părți proaste în viață.
că, cum am zis, nu depășesc el rele pe el bune, dar după omul ăla, după mulți oameni rămâne și după fiecare rămâne un loc gol care nu se mai umple niciodată. Da, nimeni nu poate... Nu mi poate să mă... Deci, de fapt, am mai spus-o noi, că omul de-aia se naște ca să moară, dar odată ce moare, dispare din... Deci rămâne numele lui acolo pe cruce, dacă îi fac cruce, la unii nici nu le-o găsă mormânt, unii nu știe care au murit prin războaie, care au murit duș, nici nu se știe că unii e îngropat. Nu, vezi, rămâne amintirea lor, mai ales la copii, la părinți, în familia lor, dar rămâne amintirea și dispariția lor, așa cum zici dumneata, și în comunitatea care a trăit, care l-a cunoscut. Nu se mai, golul ăla nu se umple niciodată. Da. Dacă am ajuns, domnul Frandeș, dacă am ajuns la subiectul ăsta cu mormântări, cu nu știu ce, eu am o poezie despre erou necunoscut care e îngropat în sat la noi. Spune-o. Spune-o dacă o poți spune sau dacă nu sunt cătă, să o citești. Nu că vă spui, numai știi ce, parcă mi-e jenă să stau jos. Și să reciți poezia, dar n-avem ce face, n-avem poezia ce face, așa asta, trebuie. Dacă se poate să stau în picioare, dacă nu stau așa. Stai așa, stai așa. Dar eu port în suflet asta. No, bine, asta e o solemnitate când recităm o poezie, când cântăm o cântare, când cântăm o priceaznă, când cântăm ceva. Și mai ales astea solemne, spui o poezie la monument, spui o poezie la cruce, când cineva stăm în picioare, avem o anumită ținută. Dar acum să înțelege că noi stăm în câmpul ăsta și aici trebuie să ne manifestăm. Atunci am să recit poezia asta, că vreau să ajungă ca un ecou, cum s-ar zice, când mă duc eu cu zile, v-am spus. Mai ales că ca un ecou. La început de vară e ziua eroilor. Da. Și am recitat-o și la ziua eroilor. Dar nu-i neapărată nevoie chiar numai pentru ziua eroilor. Se poate recita oricând și oriunde. Vultur care stai de strajă și veghezi la somnul lui, nu cumva ai primit vreo știre de neamul soldatului? Aici, în poezia asta, mă refer vulturului. Vorbesc cu vulturul. Vorbesc cu vulturul ăla de pe monument. Cu vulturul ăla de pe monument. Da. Nimeni nu știe țara de pe unde a venit, nici plaiurile lui natale pe unde a copilărit. A avut oare o mamă să-l strângă cu drag la sân? Ori găsit a fost în fașă și crescut printre străini. De-a avut măicuță în viață când de acasă a plecat, de-a crescut cu greutate, ochii mamei i-a secat. Sufletul i-a pârjolit, inima i-a pus pe jar, căutări și așteptări, toate i-au fost în zadar. Dar soție și copii de-a avut, o, ce durere, văduvie și orfani, viață fără mângâiere. Tatăl poate l-aștepta coasa nevăzând să-și bată, frați, surori poate-l plângeau că nu-l mai văd niciodată. El s-a dus cu jale în suflet, fără întoarcere înapoi, și-a căzut luptând eroul tocmai în mociar la noi. Și sub umbră de pădure i-a fost dat să se odihnească, nimeni să nu-i fie aproape, doar pădurea să-l relească. Animalele pădurii mai treceau din când în când, copacii își așterneau frunza pe deasupra de pământ. Păsări pe deasupra de mormânt. Da. Păsări, iepuri, cerbi, ciute, căprioare, le-a simțit pe lângă el, i-au fost frați și surioare. Iar luna, de după măgură, când răsărea, pământul luminând, parcă măicuța lui
îl căuta deasupra pădurii venind și cerceta atentă, pătrundea printre crengi cu razele, să vadă măcar frunzele pe locul unde copilul ei somnul de veșii îl dormea. Apoi, către asfințit, liniștită se ducea. A venit și ziua în care eroii au fost căutați. Au fost puși toți în sicrie și în cimitire îngropați. Iar lui, eroul fără nume, erou necunoscut, i-au pregătit un loc anume și în mijloc de sat mormântul i-au făcut. Aici, în mijlocul satului, în Sân Mihaiul meu, bravul erou își doarme somnul său. Sătenii s-au străduit și monumentul acesta au ridicat în cinstea lui și a eroilor din sat. Iar pe tine, vulturi, te-au pus deasupra, cu aripile în vânt, așa cum au stat eroi pregătiți de luptă pentru țară și pământ. Mulțumesc frumos! Mulțumesc frumos! Facem o pauză muzicală, după care revenim. Trec și eu, dar se îmbătrânesc nu vreau măi. Că așa-i viața omului măi, ca și floarea pomului măi, că așa-i viața omului măi, ca și floarea pomului măi. Dimineața înflorește până seara veștejește. Hai da! Pe drum merg, pe drum mă duc măi, bătrânețele m-ajung măi. Pe drum merg, pe drum mă duc, măi, bătrânețele m-ajung, măi. Eu nu vreau să le zăresc, ele măi tare grăbesc, măi. Hai da! Nu-mi lua, Doamne, tinereața și nu-mi trece așa viața. Nu-mi lua, Doamne, tinereața și nu-mi trece așa viața. Lasă-mă să mai trăiesc lângă vadea ce-l iubesc, măi. Și-apoi dincolo de moarte le-i plăti, Doamne, pe toate. Care plânge
dorul de bătrân m-ajunge. Mamă, tată, vă iubesc, n-am vrut să vă părăsesc. Nu plângeți că vin acasă. Dor tare de-amândoi, da, vă zic că viu înapoi. Fii măicuță bucuroasă. Fântână îi găleata șade și să uită tata. Mama-i fără de putere, eu la ei nu am când mere. Tată, vă iubesc, n-am vrut să vă părăsesc. Nu plângeți că vin acasă. E dor tare de-amândoi, da, vă zic că viu înapoi. Fii măicuță bucuroasă. Așteaptă tata-n pragă, măi, că-i piciorul lui drag, măi. Și mama stă în pridvor, gândește la mine cu dor, măi. Mamă, tată, vă iubesc, n-am vrut să vă părăsesc. Nu plângeți că vin acasă. E dor tare de-amândoi, da, vă zic că viu înapoi. Fii măicuță bucuroasă. Revenim la emisiunea noastră, stimați telespectatori. Am rămas, m-am cutremurat, ce să zic, de poezia lui Maria Crișan de la Mihaiu de Pădure. Iată sufletul omului, sufletul pus în palmă, nu nascuns. Iată cum se manifestă, nu numai de un neam, nu numai de un copil, și de un străin. De-aia să spunem poporul nostru despre morți numai bine. În perioada interbelică, cultul eroilor a fost valorificat de Regina Maria. Regina Maria a fost mama răniților în război, s-a dus prin război, prin la răniți, a vorbit cu ei pe urmă ca o mamă, cu toate că nu era de la noi, că era din Anglia, de acolo, dar a fost ca o mamă pentru... Și atunci s-a înființat acest cult al eroilor sub egida Reginei Maria și atunci, în perioada interbelică din 1920 până în 1940, prin satele noastre de pe aici s-au construit monumente. Monumentele le-au construit oamenii, comunitatea creștină din satul respectiv, dar și domnii. Eugen Nicor, care era președintele Astrei, că am văzut că pe unele scrie că s-a ridicat acest monument și cu ajutorul Astrei, cum e la Deleni, cum e la Chiher, la Urisiu este ridicat în 1938, aproape în fiecare localitate.
Dar asta, poezia dumitale face cât întreg monumentul. Dumneata l-ai adus pe acel mort, acel erou căzut în pădure la Mociar, l-ai adus și nu numai că l-ai îngropat în mijlocul satului, l-ai înălțat prin aripile vulturului în sus către cer. Da. Cam asta. Păi așa mi-a venit inspirația mea, așa mi-a dictat sufletul și inima. Și să știți, mi-a adăugat ceva. Mie dragi, în general, mi-e dragi oamenii. Mi-au fost dragi oamenii de mică, de tineră, după aia, că nu pentru câștig, ori pentru nume, ori renume, am putut să fac 54 de ani care să împlinesc în 21 iulie, de când fac injecții la oameni. Când ajut? Da. Și mi-a fost prima injecție, mi-a fost în venă, că a fost musai să-i fac la bărbat, mi-a Dumnezeu să-l ierte, injecție. Și prima injecție a fost în venă și de acolo oamenii când au aflat că eu fac injecții, că nu era... Era cine, nu era. N-avea cine să facă pe aproape, era lipsă de asistentă și eu m-am apucat și să știți, așa ca și cum, nu știu cum, parcă am avut o datorie față de oameni, față de mine însumi, să-mi o îndeplinesc, să fac eu ce pot pentru omul ăla care mă așteaptă la patul lui. Și la ora exactă, că aveam câte 4, câte 5 odată, și la 6 ore, și la 3, și nu mi pot să spui câtă zdrobeală am avut eu, dar eu am făcut în așa fel încât să împletesc și una și alta. Și la lucru câmpului meream cu ceasul de masă, că nu aveam pe de mână. Meream la hotar cu ceasul de masă. Să știi la ce oră trebuie. Fugeam și făceam injecții. Ori de acasă îmi lăsam lucrurile și am primit și dojană și tot felul că eu ziceam lăs lucrurile și fug la alții și așa. Eu am avut aia, parcă mă împingea sufletul și inima să mă duc să-mi fac datoria față de omul ăla. Și când văd atâția că am făcut și la copil de 4 săptămâni injecții. Și când l-am văzut, om mare și s-a însurat și are copii și fete care s-au măritat și oameni care i-am pus vorba aia deja, bă, da, doctorul tratamentul, dacă asistenta dacă sau asistenta nu-și face datoria. Eu când îi văd mergând pe drum, nu știu ei cât mă respectă, când mă dar mă respectă în general, eu nu pot să zic că pe mine mă respectă, dar eu când îi văd, mulțumesc la Dumnezeu, Doamne, mulțumesc că am putut contribui la omul ăsta să îi fac un bine. Da, lucru mare. Vezi, tot acolo, oricum ne învârtim noi, oricum ne învârtim, ajungem la dragostea dintre oameni. E foarte important. Când oamenii învățați s-au gândit, hai să facem un echilibru al societății, al lumii. Echilibru adică așa, să fie pace, să nu fie război, oamenii să fie cât de cât mulțumiți, nu? Vezi că omul prin natura lui niciodată nu-i mulțumit, dar să fie mulțumit, să aibă un trai bun, să fie... Asta înseamnă echilibru social. Nu. Nemții sau alții au încercat, hai mă, că facem cu legea, cu strictețea. Îi punem strict, tu faci asta și așa, și așa rezolvăm echilibru social. Nu a ieșit. Alții au încercat altfel. Echilibru ăla de care vorbim noi, ăla nu se asigură numai prin dragoste între oameni. Unul de altul. Adică nu-l privești, nu te uiți urât la Domnul. Cum ai zis dumneata la început, cauți frumosul din el, da. Cauți bunătatea din partea el. Partea bună. Partea bună, nu partea rea, cum ne-am obișnuit, numai să bârfim și să vorbim de rău. Vorba, toți avem și părți rele. Categoric avem. Dar hai să încercăm să le îndreptăm, ca și o bolă. Copilul ăla mic, sunt îmbolnăvit. Medicul i-a
eu stabilit un diagnostic și eu aplicat un tratament, dar cineva trebuie să-i facă tratamentul ăla și aici în sat ai fost dumneata să-i faci acel tratament. Și gestul ăsta, dacă nu-i dragoste, nu-l faci cu bunătate, păi mai rău faci. Atunci, mi-ai zis că vrei să-mi cânți o priceaznă. Dacă suntem aici, da, în fața aici, aici, să vede crucea, să vede crucea. Să vede crucea în spatele nostru. Cadru, să se vadă. Da, să vede tot timpul. Înaintea ta, Iisus iubit, azi viu încrezător, că-și tu de aceea te-ai jertfit să-mi fii mântuitor. Că-și tu de aceea te-ai jertfit să-mi fii mântuitor. Din cât aflat am că stă scris, te ascult în timp plăcut. Tu bucurii din paradis mi-ai dat când ți-am cerut. Tu bucurii din paradis mi-ai dat când ți-am cerut. Eu altceva nimic n-aduc decât o vină grea. Și unde, Doamne, eu s-apuc decât spre mila ta? Și unde, Doamne, eu s-apuc decât spre mila ta? Gol nimeni n-a venit înapoi din câți te-au căutat. Că-și tu pe toți din mari nevoi i-ai scos când te-au rugat. Că-și tu pe toți din mari nevoi i-ai scos când te-au rugat. În mine nimic nu e bun, tot ce-am făcut e rău. Nădejdea toată însă o pun în ajutorul tău. Nădejdea toată însă o pun în ajutorul tău. De aceea, dar acum și eu cu lacrimi strig și cer, o mântuie sufletul meu, nu mă lăsa să pierd. O mântuie sufletul meu, nu mă lăsa să pierd. Foarte frumos. Iată, stimați telespectatori, ce frumos sună această priceaznă ca o rugă către cer, mai ales aici, în mijlocul naturii, în fața acestui adevărat monument artistic, pentru că Vasile Crișan este un adept al artei monumentale. Lui îi place dacă face o sculptură să o facă mare. Vasile Crișan este unul din puținii
artiști care au fost cu expoziția lor la Sala Dales din București. Dar Vasile Crișan este un artist european pentru că opera lui a ajuns în toată Europa. Suntem fericiți că, uite, astăzi putem să stăm împreună cu mama lui aici în fața acestei troițe. Doamne, mulțumesc că mi l-ai dat. Da. Și ține-l, Doamne, sănătos. Și că putem comenta și putem cânta. Vezi că priceazna asta iară e o înălțare către cer, o rugă a omului de aici, din părțile noastre, a omului curat, a omului de la țară. Că vezi că vorbim despre suflet, despre spirit. Spiritul ăsta trebuie să fie curat. Nu se poate ca un poet, cum e Maria Bucin Crișan, sau cântăreț, sau recitator, nu se poate să se apuce să scrie o poezie. Uite în câte antologie apare am Maria Bucin. Am și cartea mea. Și cartea de tale, dar și cărțile, și apoi ai caietele de tale, care nici nu au fost publicate. Deci, toate sunt spirit. Toate sunt spiritul Mariei Bucin Crișan. Toate sunt din suflet. Nici nu poți să cânți o priceaznă de asta dacă nu pui sufletul, nici nu poți să reciți o poezie, nici nu poți să scrii o poezie dacă nu îi sufletul. Și de fapt, nici o discuție cum avem noi doi acum, dacă nu avem gândul curat, nu o putem face. Da, ca să ne privească alții la televizor. Referitor la a crea o poezie, ca asta cu erou necunoscut, eu am avut toate imaginile în față. Nu trebuie să mă trudesc mult să mă gândesc ce urmea. Ai știut? Am știut și am pus așa după cum... Eu am avut filmul în față, vorba aia. Da, da, da. Am avut filmul în față, după care, după imaginația mea. Și de-aia am compus așa, am putut să compun așa, că în lume multă, că mi-a recitat-o la cineva. Și zic că cum ai putut? Păi, eu nu m-am străduit nu știu cât, când mi-o vind, așa mi-o vind din suflet și de la inimă. Gândește-te, dumneata, că eu îmi place istoria și am cercetat istoria, că cine a murit pe aici, așa mai departe. Dar facem o pauză muzicală, după care revenim. Dor.
și iar în toamnă mai dor și dor. Nu ședie până la toamnă mai dor și dor. Du-te dor și iar vine, nu ședie până la cină. Nu ședie până la cină, mai dor și dor. Du-te dor și iar în toamnă, nu ședie până la toamnă. Nu ședie până la am avut noroc de ajuns, demnică l-am tot ascuns. L-am tot ascuns, măi. Numai cât un pic luam, toată viața ca să-l am, toată viața ca să-l am. Când am fost e măritat, o țără mai mult am luat, măi. Și-am o pară, Doamne, bine că norocul-i tot cu mine. Mulțumesc lui Dumnezeu, măi. Și celor ce l-au crescut și-n brațe l-au ținut, și-n brațe l-au ținut. Amu-i-o, îl strâng în brațe, mă bucur cu el de viață, măi. Uite, părinți, îți rămâne pentru el și pentru mine. Ascultați de al meu sfat, măi. Să nu vă grăbiți deloc și-ți aveți și voi noroc, și-ți aveți și voi noroc. Că și eu am așteptat, Dumnezeu noroc mi-a dat, măi. Și-am o pare, Doamne, bine că norocul-i tăt cu mine. Înțeleg tăte ca pe roate merg, măi. Și de-o-m-aveți sănătate, Leondrușe, cu bine tăte. Revenim la emisiunea noastră, stimați telespectatori. Am întrerupt discuția în legătură cu un erou necunoscut. În 1945, aici, în Sân Mihai, a venit o femeie disperată și oamenii de aici i-au spus că acolo, în marginea satului sau la pădure sau acolo a fost împușcat un ofițer maghiar în septembrie. Ei au venit în primăvara lui 45, în septembrie 1944. Și oamenii din sat au dus acolo și au zis, uite aici l-am îngropat noi. Nu, cum au putut oamenii din sat să-l îngrope? Au făcut o groapă mică, nu au făcut-o de 2 metri adâncime și nu au fost. Femeia s-a pus în genunchi și cu mâinile fără nimica, cu mâinile fără nimic, a râcâit pământul. I-a scos oasele. Și ce-o mai rămas din el, că doar eu cunoscut uniforma și toate când l-a văzut. Și așa cu mâna l-a luat și cu ajutorul oamenilor l-a adus în sat.
Am cunoscut-o pe femeie, a trăit 92 de ani la Seged, a lucrat în cadrul armatei, că era, avea și un copil mic. Ei au fost la consulatul din Cluj, consulatul Ungariei din Cluj, că atunci era consulatul Ungariei la Cluj, și în ultimul an, până atunci el a lucrat în birou acolo, în ultimul an l-a trimis pe front. Și o căzut aici, aici, l-a lovit un glonț aici, dar vezi că oamenii nu s-au uitat că e ungur, că e neamț, că e rus, că cei. Dacă a murit cineva, oamenii din sat, cum e oamenii cu suflet. O zis, a fost om, hai să-l îngropăm, nu-l lăsăm să-l mânce lup, ci să-l mânce animalele, cum, că dumneatale în poezia a adus și animalele, cum l-a privegheat. Da. No, dar sufletul la femeia aia, și mi-a povestit povestea asta din sufletul ei, am ajuns la Seged să o cunosc și mi-a povestit povestea din suflet. A rămas cu copilul mic, mare năcazuri aduce războiul, orice război. Dar uite că oamenii curați, oamenii cum îți lasă Mihai, oamenii de la țară, au sufletul curat. Și poartă memoria asta, vezi, până în zilele noastre. Acum, stimați telespectatori, eu, de fapt, am fost de multe ori la Maria Crișan aici. Noi ne-am întâlnit și în alte locuri câteodată și tot așa cu sufletul și cu bucuria bună. Adică ne-am făcut voie bună împreună. Da. Și cu Vasile, nu lui niciodată, că la baluri, dar o fost la colinda la mine. Maria Crișan Bucin din 2021, aici e scris numai Maria Bucin, da. Din 2021 este tezaur uman viu. Este calificată astfel de către Ministerul Culturii din România. Deci cred că este cea mai înaltă distinție pe care o are Maria Crișan. Într-adevăr, acasă le-am văzut, de multe ori le-am arătat, are peste 100 de diplome, alte diplome, și cu mândrie în anii trecuți o obținut pe Valea Țibleșului acolo, într-un cadru în care mari rapsodi de mare calitate au jurizat un fel de concurs acolo și a venit mândră că a obținut în același concurs două titluri. Dați voie. Da. Am luat așa titlul de diploma de excelență. Premiu special, nu diploma de excelență. Da. Premiu special. Marele premiu și trofeul festivalului. Deci trei. Și două distinții. Medalii mi-au pus la grumaz. Eram ca Vlădica. Când m-am coborât pe scenă, plutem. Și am întrebat pe domnul care a fost președintele juriului când s-a fotografiat cu mine după program, acolo după scenă. Eu așa, parcă mi-a fost jenă de doamnele alea elegante și cum au fost. Dar nu numai aia, dar mari rapsoți, da, în zona respectivă, Floarea Pop. Și domnul președinte, ne-ați dat mie toate premiile alea, cum de ne le-ați dat? Zice, doamnă, dumneavoastră sunteți o forță, o valoare, sunteți ceea ce căutăm noi și nu găsim. Da. La care eu am fost aime mică, aime bătrână, me simplu îmbrăcată și plus de asta am avut și emoții, că doar... No. Erai și departe de casă. Da, și am dus cu una de greu și tot ce am avut acolo și... am explicat obiceiul cum aduceam noi cununa de grâu de la hotar și cred că și asta mi s-a adăugat mult la premiul meu. Că da. Adică, dumneata, ai prezentat ceva curat, autentic. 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 Asta înseamnă o prezență,
oriunde. De fapt, am ocazia de multe ori, nu numai în țară, chiar și în lume, dacă te duci, și tu te prezinți așa cum ești. Omul trebuie să prezinte așa cum e el, nu să se tot prefacă, să se tot ascundă, să se tot mascheze, că el de fapt e altceva, că el e domn, că el e învățat, mare învățat. Toți oamenii ne-au dat Dumnezeu, suntem de un fel. Păi unii am umblat mai mult la școală, alții n-am apucat, dar la fiecare om, la fiecare om din sat și din orice sat, de pe orice parte a pământului am luat-o, la fiecare om, dacă ne apropiem de el, avem ceva de învățat și avem ceva de aflat nou, pentru că fiecare poartă cu el tradiția lui, poartă curăția sufletului lui. Acolo îl descoperim pe om, în suflet, în spirit, cum ai zis dumneata. No, acum ne apropiem de sfârșit. Dacă vrei, ori să ne mai reciți ceva, ori să ne cânți ceva. Am să recit măcar o poezie, de cât mi se îngăduie tot partea religioasă. Să vă spun cu poezia asta cum s-a întâmplat. Eu am participat la un concurs de poezie religioasă, la concursul Credo la Târgu Mureș. Nu mi-e țin minte în care an, dar în tot cazul de mult. Prin 2004, 2005, nu știu chiar sigur, și mi trebuia să duc, să trimit niște poezii care nu au făcute de atunci. Nu, da, da. Nu care mi-au fost publicate. Inedite, da. Adică atunci și, pentru prima dată. Nu, am făcut patru și la cincilea nu avem nicio inspirație, nu mai putem. Ce să fac, ce să fac, mă duc la Domn Părinte din sat. Era atunci Domn Părinte Călin. Care e plecat acum. Care e plecat la Isticeu. Și Domn Părinte, uitați, Sara. Domn Părinte, uitați-vă care e năcazul meu, eu dați-mi o idee principală, prin jurul care mă învârt, să pot să-mi fac o poezie, că dimineața trebuie să le trimit și așa. Zice, na, Santi Maria, îmi scrie pe o fițuică, rațiune, voință și iubire. Trei cuvinte. Da. Du-te acasă, dezvoltă-le cum știi, fă-ți poezia și dimineața trimite. Bine, am venit acasă și am zis. Am început să mă rog la Dumnezeu, dar parcă nu puteam să zic o rugăciune așa care... Și am zis, dintr-o dată am zis așa. Da. Fă, Doamne, rațiunea să-mi lucreze și dă-mi putere de a mă concentra. O părticică a minții să mi se lumineze, ca ceva bun să las în urma mea. Fă, Doamne, rațiunea să-mi lucreze și dă-mi putere de a mă concentra. O părticică a minții să mi se lumineze, ca ceva bun să las în urma mea. Și-am subliniat rațiunea. Voința, Doamne, mi-o îndreaptă, ca să doresc din vreme a mă pregăti, să merit a fi trecută în partea dreaptă, printre fecioarele înțelepte a mă numi. Nu mă lăsa la sentiment de ură, iubirea nefățarnică să-mi fie, să fiu mereu izvorul de căldură, ca să mă răsplătești cu cele de trebuință mie. Extraordinar! Vezi cum asta de fapt. Totuși, în mintea dumitale te-ai rugat și nu ți-ai găsit rugăciunea cu care să te rugi. Și ai făcut această rugăciune cu cuvintele dumitale. Dintr-o dată. Extraordinar! Vedeți, stimați telespectatori, se scrie multă, multă poezie în vremurile noastre. Cine are posibilitatea și publică, pentru că nu prea e sprijinită cultura scrisă. Avem și Ministerul Culturii, nu știu de ce îl avem, dar nu, nici acțiunile culturale nu sprijinite. Nu mai sprijină nimeni
manifestare folclorică, să trudesc administrațiile publice locale, mai fac o petrecere cum e Târgul Gurghiului, cum e Festivalul Văii Gurghiului, Festivalul Văii Mureșului, dar nu mediul nostru, nu avem o politică pentru cultură, nu, e rară. Dacă există, poate nu știu eu, și există, pentru că există Ministerul al Culturii, există pentru ei acolo, deci acolo se împarte tot ce este, dar la noi nu ajunge, nu ajunge până la Sâmnihai treaba asta ca să fie, acum o diplomă sigur, se poate da, dar să fie susținută, să fie susținută. Maria Crișan a scris atâta, dar nu beneficiază la pensie sau la ceva de un leu în pentru plus. Ce a scris în plus. Nu beneficiază. Și așa dați, suntem noi. Îmi dați voie să da. Merecit o poezie? Păi merecită una, nu. Scurtă? Da. Și cu aia încheiem. Rămâneți sănătoși. Aș vrea să fiu. Aș vrea să fiu o floare într-o glastră. Mereu să-mi râdă soarele în fereastră. Tulpina mea să soarbă apă vie. Culoarea și mirosul să-mi țin o veșnicie. Aș vrea să fiu o rază blândă de lumină, ca cei din întuneric spre mine să vină, să bucur inimi și suflete întristate ce plâng și caută în zadar dreptate. Aș vrea să fiu un fulg ușor de porumbel, să mă înalt, să zbor, să fiu cu el când trece granițe prin înaltul cerului, că-i neluată în seamă plecarea și sosirea lui. Dar nu pot fi decât ceea ce sunt. Și-am fost lăsată cu un scop pe acest pământ. Nu mi-a plăcut în viață să trăiesc murind și când o fi să mor, aș vrea să mor trăind. Extraordinar! Mulțumim frumos! Și vă mulțumesc și dumneavoastră, stimați telespectatori, că ați avut răbdare să ne urmăriți. Rămâneți în continuare pe Ardeal TV.